Salutare la toți, ne asemenea, vreau să acest canal, am venit la Colib, băi, Denis era aici, a făcut foc. Uitați, bă, fraților, și Hogeac de nebun a făcut nebunaticul meu. E foarte, foarte serios. Au mai pus aici așa, uitați câtă sârmă a adus nebunaticul. E foarte, foarte fain, uitați așa cum a pus așa la ușă. Băi, Denis, băi, ești nota 10, bă. Băi, eu n-am sereseu, eu trebuie să topor, dar l-am uitat. De topor am adus eu. Ah, dar e bun. Bă, dar mai sună mai prost pe mine, nu? Eu pe cucul. Bani pe conte. Parcă ieri avea. Ieri, dar azi mi-au luat toate. Sună prost pe mine. Eu la ora 11 nasc la... Zi cuc la ora 11 să scriem. Noi am venit la 9. Da? Și ia, e tână și nebun sunteți. Am ui ora 12. Da, oi, da, a spus aici ne săp pe jos. Oi, pața. Oi, dar e serios, uitați, băi, a pus ne săp pe jos. Băieții sunt nota 10, felicitări, îmi place de dâns. A pus aici niște așa. Ce e învaltușit aici? Așa, e sârma. Da, băi, sârma asta. Am adus două flescăguța. Da? Las că e bun, băi, ia uite. Oi, Andrean, dă-te păretii ca să-l dăm cu lutei. O să tata zină și el de sară aici. Da. Oi, vedeți, nu ne-au dat. Păi, poți mă uși la voi? Bine, băi, știu, uite. Voi, dar taci tu din gură, nu? Eu tot adrând că le. Închide lecții. Las, voi, Costic, dar zi tu că nu-i fain așa. Oi, gata, e jos aici. Știu, am văzut-ai pe vlog la Dumitru. Și uite, am meserie. Ia-o, Costic. La Dumitru să trebuie să uiți la mine, că la mine era... Mă dai la tine când mă... Ia. Știu, ei. Am văzut când era jos, fără pai, fără nic, era așa jos. Dumitru a arătat? Da. Dar și Bun. ce-ți facă foc? Oi, păi, fraților, au adus lemni. Oi, Denisa, e și un metru, nu? Un metru încolo, se poate. Da, oi, un metru, normal, a adus săață. Bă, uite scala-i, brate. Atât serios că sară o adus. Dar e bun. Hai, oi, trebuie să mai tăiem lemni, că și ele nu ne ajung. Oi, Gandream, du-te acasă la țirseu. Și le tai. Dar nu ne dă voina să. Că el și călăule, uita la mine. Am mers la dânsul? Unde e serisolul? E acasă, la nu s-a luat înapoi. Nu ne dă voie să nu. O spun nică să nu. Îi bată la. A, Costică, spor adus de aici. Oi, zi că nu-ți primești faină, Costică. Zi tu, uite amu cum e pe jos. Uite amu cum e, normal e. Denisa meu lucrează ca un cal aici. Cu șulea. Cu Șulea, bravo, Șulea, bravo. Oi, dar sunați-mă și mine. Eu la ora 9 am să-l sun pe Cucu, el sunam pe Cucu, a făcut un cub, la bordei, a făcut un grup și vorbim cu dânsul, întreabă la ei, cu dânsul Bă, vorbim. dimineața s-au dus trești, mă. Chirche, mă. Nu afară. O dau și pagod frumos. El ne jucăm în poate. A mea e mai faină, să-i cu geapă. Da, oi, am de Pune-i toate. mă să toate asta la cu geapă. Le-i să arăt. Serios, e, faimos. Hadia mai pațani. Hadia să mai aducem lemne. Mă strâși, ai cu culet. Parcă erai la Gabi. Parcă era la Gabi, sau nu erai? Voi, Max o să fătă pe deală. Îți dau. Da, taman, ce ai adus bățeala la dânsii? Este telefonul tău? Denis, că l-a luat pe altul. Trimiți câteva Eu tată. l-am dat, îi mor de-o îmbăței. Mi-ai glumie și așa cum îmi așa e temperatura. Hai cu mine. Ați mâncat și cu o cartofică. Mi-am două număr. Deci nu iei cartofi. Dar zi-ai, brac, tu nu, că geacă nu-i faină. Oi, Dima, uite amu cum e jos. Dima, uite amu cum e pe jos, uite amu cum e așa, zic că e mai faină. Pe liețul e unde poate. Parețul meu de Zi, brat, amu-i faină, așa-i? Cărlețul meu era rubleac, nu l-am putut să-l aduc. Da, au Asta e iheleț. sârmă care noi ieri am găsit-o. Da. A voi și va trebui sârmăi. Dar nu mult îți mi trebuia să spun. Azi vă dăm, azi vă dăm, cât azi trebuie să vă dăm, nu? Pe drum, măi. Nu spune, e ca noi nu spunem. Zi, Bă, măi. dar ce, tu scale rău cu tine, chid în casă, acolo poți să ne iei la miliție. Hai că închidă filmarea. Fraților, ca așa, am vorbit cu băieții. Acum îmi duc și la juntăm pe șoc să mai tăiem lemni, deoarece acolo sunt puțini, nu chiar sunt așa puțini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, stai, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 lemni sunt. 10 pe așa, da, vreo 10 lemni, măi. Vreo 10 lemni sunt. Și le-am mâncat asară. Vreo 10 lemni. Eu mă gândeam. Vreo 10 lemni, hai că mă duc să taiem. Hai, Andrușa, cu mine să taiem. Bă, bracă, cigarești focul. Ce-o pus de bunul meu cât o pus pe foc. Dacă geacul, băi, legendar. Nu știu, îmi place tare. Hai, revenim cu noi obiecte. Fraților, am adus și o lemne. Andrean acum a adus și niște lemne pentru Denis, ca să așează acolo. Ia
Dacă au așezat acolo și genii sunt brazi de lemne, eu am adus tătilenele astea, dacă nu mă uitați-le și le saltele, astea saltele. Acum vă număr cât sunteți. Sunt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 lemne, am Sașoc. Sașoc, vin încoa! Băieții, i-am chemat băieți ca să mănânci niște cartofi. Una alta genii s-a făcut aici, uitați și la... Dime, ia vin încoa, zic ceva, oi! Uitați cartoșele. Haide, Sașoc, mai repede! Costic, tu și ești ca bodyguard-ul, du-te înapoi. Nu, noi tu aici să nu intri. Tu du-te aici, așa, lasă-l, noi pe Dima l-am chemat. Nu, nici acolo nu stai. Așa, du de acolo. Băi, noi puni, măi! Păi noi punem un par la mărgină. Noi punem un par la mărgină. Nu ți spune, Costicăi. Tu știi mai gine proiect ca noi? Și vrem, când cartofi toate. Băi, dar nici nu-ți chema, măi. Dar eu nu vreau, băi. Hai că găs și eu una de dragul vostru. Hai, dă, unde? Na, ți-a ajuns de moarte. Hai la, nu, dar mai vreau. Ia că aici se născa, ui, pățan de aici. O mie într-un pământ și are gos gravă. O pățan de să-și cald în cameră. Îmi place. Se începe și păreții. Ia-mi un rădie cu bărgani. O, dă-i cald, dă-i! La noi e mai cald, mai ales în foc. Bă, brate, aici, vin, tu aici ți-e frică, vine aerul mai mare, vin încoa. Ia că ia stai tu aici. Aici, vin încoa, că fix în monedă ăsta. Ce prost. Băi, nu fă înapoi în casă. Băieții! Hai, așa, oi, Andrean, hai la just Denis aici să facă, să le pui acolo să le așezați, ok? Și, oi, pațan, când dați de lemne, nu le puneți tot foc. Așa, mai raruți, mai drăguț. Dar gata, foc și mai trebuie nouă. Lasă-l așa de calduțul și pe aici. Și calduța e chesă dată, uite-l prin părți. Ia duci por mâna o leac pe o geac, dar ține-o. Dă-ni poși și tu și vrei să ne... O, unde duci? Deci înapoi în casă. Toți îmi faci că șerbine. Mănâncă până nu mă mână de vrea. Haide, hai putem să lucrăm, nu? Am Hai că revenim cu noi, fraților, cam așa și păretele l-am făcut. Aproximativ, bă, fraților, foarte, ne-am făcut acum mulțiori. De unde? Oi, bra, dar pe unde era înainte? Pe aici, nu? Ia că aici. De aici. Cât? 1, 2, 3, De aici 5, 6, 7. până aici. Normal e, nu? Oi, dar s-a făcut ceva, uite și paretei. Da, oi, și ala nu-i lută, oi, Mișai. Las că duc eu cu motocicla să-mi duci un gaz până acolo și asta și noi lută, să tazuri, asta se face normal. Mei, dar pe că lută pe nea asta. E chică, uite, e prostă. La casă, păretele cum se face. Numai că mai punem o rând de carat. Da ce? Partea asta, știi? Ba nu? Nu, uite, bam, Să-și bam, mut înăuntru și pe aici face, când mergi în drept. Dar mâine noi pe poartă numai, pe aici punem așa cu mâna și pe plic, Ba, plic, ba. plic, de jos. Și le chești, tu ești tânără, las că faci. Să vreau să căruța ta înduci, însă cu motocicla înduci. Da, dar mâncarea e și mai primul disponibil. Da. Hai, Brana. Oi, topor, oi! Amu aduci-ți-al. Uite-le ce faci cu băieți. Tânăr băiete! Bravo, adun, vin cu brat. Uitați acolo, au făcut și acolo. Și noi așa am făcut niște scări la fricaleală, așa, nu știu de ce l-am făcut, dar i-am făcut, dar până la jumate, zâng. Ca asta și mai repede la viceu, știi? Bă, brate, cascara-i. Bă, brate. Vă propunem scările alea. Hai, țâbă de aici. Dar și voi trebuie băieții ăsta. Pentru masă sau pentru și voi? Du-te și tot cum voi lupi. Cu la mine tăie de la mână tăie. Dacă voi sunteți proști, asta alea că sunteți Tânăre tineri, băiete. sunteți tineri copii, tipa, nu poti să... Uite, asta ți-o grămadă alunișoare, bravo, mare pățanii. Uitați, asta e pentru o care de făcut de zăratic. Bă, de zăratic care... Ui, Andra, mai pune leac bravo foc. Nu mai pun, mai dorin, dar pe ce s-ard focul? În Dori. Așa o arsă în sară și ea. Uite, serios, zi-o, pățan, că steriu. Faci? Trebuie să dăm cu lut. Băi, veni, dați-i cu un băț în cap, ei. Bă, cucule. Să mă ador mâinile. Wow, filmări. Da?
Am oar noroc și cu filmiem o leacă și ta și el o leacă din gură prostiile. Dacă nu, dacă îi dai drum la motora, ia e tână. Asta pâine priezi. Așa e, nu-l mai opresc. Hai, pune-ți focă ai. Nu mai pune pe foc. Zi, spune pe focă. Prea, tu ai arzi lemni. Unde ori? Cât lemni? O, câte lene să Nu acolo. mai pune pe foc, să focă. Da, bă, lasă pe mâini lemn, lasă pe mâini lemn. Lasă, nu mai pune ei, nu mai pune, lasă pe mâini lemn. Mâinea să... Da, noi, bața, noi ardem amul lemnele astea degeaba, pur și simplu. Trebuie să spune și ei le ardem, deoarece, ca uite, aici e gol și tot căldura îți duce afară. Las că n-ai mâini. Ați face foc. Când așa, dar mută spăreți, asta pază. Pe aici mai trebuie să puneți niște lemne. Știu. Hai că revenim cu noi, uitați cât am pus. Uitați, bă, fraților, cât am pus. Mai avem un pic până așa. Și uite aici câte lemne groase au adus. Sunt undeva pe acolo. Îs la vale, uite unde să-i. A, uite, nu, eu sunt acolo. Ia că aici undeva pe acolo. Și intra așa, voi știți că cât ai? Serios, că oale ăștia. Sau de acolo la Dima, la colibă. Mă duc să-i filmez cum mă strec coliba lui Dimai. Da, voi nu. Da, e mă... Pe tătul o lua de acolo, e. Tătul o luat, e. O, ce fac la coliba lui Dima. Uite ce fac, e. Parietele din față l-ați dat jos, e. Dar ce faceți voi cu parietele și ala-i? Uite ce faci, e. Eu jos ca coliba asta. Era acolo frumos, e. Dar voi voie să luați tu primul și după asta și nu i-l luat de acolo. Uite ce stricat, e. Uite, dar noi numai stucul l-am luat, dar voi ați făcut toată jos, e. Bă, nu am luat harajei, nu știu. Asta colibă încă poți să vii să fac altă. Albaiuși. Hai, dă-i trâmbunile. Pare că și așa era rău făcut. Da. Ce rău, era mocină, e. Eu vreau că știi câte harajei. Nu asta e trambun. Știi câte harajei. Ia, cât și sunt lungimi mari? Ei, lungimi mari. Da, o leacă-ți mă, cât de gros. Normal, nu? Da, eu leacă să mă uite, nu? Eu m-am gândit ai să eu, dar pe asta îmi pintru și să coliba la pața. Ați dus după și ne-am luat, ați văzut cum ne luăm paretele? O luat înaintea noastră. Spor, dar la stricat. Oai, Denisă! Oai, Denis! Ai este o stricat tot colibă, le-a scos păreții ei! Și ai auzit? Dă și parte. Dă și parte. Oai, cucu! Oai, trebuie să stricat tot părețile din față ei. Bun, cucule! Stai la că eu. Trebuie să-l salvezi cu coi. Stai, nu! Băi, da, cucu! Băi, cucu! Eu nu am văzut. Bă, fraților, acum ridicăm până... Doar, hai, frate! Ia ca aici, după aceea îi dăm cu lut, ați venim așa cu bizopil și vom și împătrasă și bufereasă. Așa e bă, serioasă. Uite mă, o săriți odată scânar la mine. Da, la mine tot. Dar nici n-am văzut -i. La mine pe dur mă vine. Da, hai să ne punem pe scaunul cu coi, că i-am dat prea tare noi foială.
Uite câte lemne au dus ei. Oi, Andreea, hai. Rupe lemnele. Nu ți-ți faci scaunul, stai. Nu știu cu cartofi. Ce, mai este o cartofă? Hai să mâncăm noi doi. Dă-și ne. Hai să mă pun așa pe scaun. Oi, o arzi tăte, Costi. O arzi tăte, zaratic. E zaratic, brate. Și pidă. Eu nu știu cum mai este una. A, uite, Uite, britan. e zaratic, ei. Uite, britan. O, da, e de dar bucata asta. Uite, jumătate e zaratic, dar și sifă. Am mai găsit o cartofi. Hai pe jos, în copcior. În foacă. Țăbă, câinile, țăbă de aici. Am mai găsit o cartofi. Unde? În foc. O, dai bună? Eu să fac mascară. Uite eu! Și eu stă cania scară. Uite, mă, v-am prins tu, bă. Răt cât futam bă, știi mă. Ei! Aha, cur! Dar tu și vii noi cu vișă. Ce-l-a venit, uite, o fură. Oi, ascult. Am mai găsit o cartofi. Să vii să zic ceva serios, să vin în coaș la baită. Și eu, vrei să iei la noi? Nu, să-i fut în nas. Se vad ce fac eu. Am mai găsit o Mă, cartofi. brată, o scat tot și eu, scat tot colibă și eu. Știi, pare celălalt din fața lor? O scos-i. Și ce fac, să mă dași mine la basă? Uite, și ne Și n-ați legat toate lemnele. Cât le-am gata? Ia, de unde, Deci doi, e groasă, e groasă ăsta. Ce brate, ca până ei tamane și-ai până în chix. Așa avem, am să zic, avem sârmele scurte. Și nu putem să legăm. Încă una. Încă una. Hai și le mă. Tu le-ai păsat. Hai caută-i portret meu. Îți da, bună. Nu mai sunt ai pula. Ia te-ți mănânc și una în casă. Da, suntem ca trei! Ei, uite, asta e gata, e păsat. Mai este, poate, bucățică. Nu mai sunt brat. Uite, poate nici nu ascunse. Ia scuză, este, eu ce făcut dintre ăsta, dar trebuie să le dai nouă, ei. Să le mănâncăm. Nu le găsăm cu focul mai. O, și tragi de la mai mult, stai păsat. Ia, e tu. Nu mai sunt ai dorit. Așa zic pe de este. Hai, mai două cartofi și am halit. Dă-te, ui. Bun, nu, v-a adus lemne și nu le-ați tăi, lasă, nu le-ați Dar noi nu aveați aici că am pus, am terminat paretele. Cine și-ați terminat? A spus 3 haraji. Vă spun drept că 3 a spus. Ce trei ei? Liber 3 a spus. Ia că să se put de la Istean. 4. Ia că de la Istean. Uite, la firma Istean. Uite, care-i mare. 3 haraji. 4 haraji. 1, 2, 3, 4. 1, ia. 1, 2, 3, 4 haraji a spus. Du-te, voi, dracule. Dar noi am tăiat sârmăi. Du-te sârmă, Ce tăi. ser, măi? Du-te aici. E 3 capețele. Du-te, voi, de aici. Asta stai pațani. 3 haraji. Uite eu câte nu ele am stut. Să beți, în dușă. Încă coafa mea. Măcar să rupeți astea. Dați-le afară măcar și dați-le afară mă și le pun mă. Ai, burdele, că partea am dat ție acasă. Pe dacă am El fost a lucrat calient. cu noi pățana. Des taiem, des, fugi, mărgăți. Ha, că revenim cu noi aviaturi. Cam așa am făcut și uitați acolo, dar m-am terminat și le-am depus. Uitați așa, noi trebuie să ne ducem la undeva, trebuie să ne ducem eu cu Andrean și cu Dumitraș. Ia că pățanii mai rămân aici ca să pună, fac parețele astea. Și dar poate în episodul de mâine, dar poate paretele și făcut pățanii că îl fac. Oi, pățanii, puneți un par aici ca să vezi de ce lega ața, înțeles? Păi tramponă. Asta e mai scurtă. Se mai scurte, Ați înțeles? Și am dat-o vă ce video, nu uitați pe canalul de like, subscribe, eu am fost Dorin și pa, pa!